În episodul trecut, Gatsby și David au pus la punct un festival pentru a celebra pacea din ultima perioadă, dar Aluna avea alte planuri. El a venit, a oprit festivalul și a distrus toată locația în plecarea lui glorioasă. David, supărat, aranjează o întâlnire cu Gatsby și membrii Calico, în care își anunță plecarea din GSMP. Gatsby vorbește cu Seba, nedumerit de ce Lisa și Alaska nu mai vin la întâlniri, dar și Seba pleacă în grabă la scurt timp după David. Gatsby pleacă îndurerat acasă, cu gândul că o să repare Coloseumul într-o bună zi. Ce bine am dormit. Hai să mă duc să văd dacă David mi-a trimis scrisoarea așa cum a spus el. Cutie poștală, ia să vedem. E gol. Hai, și speram că o să-mi scrie, că așa mi-a promis și chiar avea o idee foarte bună să vorbim prin scrisori. Se pare că o să mă duc chiar să lucrez la Coloseum. Ce mult de muncă e la Coloseum ăsta și nici jumate nu e terminat. Dar mă doare sufletul să-l las așa, știind cât de mult a muncit David și cât a însemnat pentru el și pentru GSMP. Oare așa singur o să termin vreodată Coloseumul ăsta de refăcut? Bună! Unde suntem? Aici suntem în Coloseumul din GSMP. Bine, nu mai e acum un Coloseum. Nu. Cineva l-a distrus, văd. Da, o poveste lungă. Nici nu mai îmi văd de cap de când încerc să-l refac. Pare că s-a lucrat mult aici. Poți să te ajut? Da, sigur, dacă vrei. Poți să-ți și povestești ce s-a întâmplat aici. Sigur, de ce nu? Uite, ia de aici niște blocuri. Dacă tot mă ajuți, o să-ți povestesc și ce s-a întâmplat aici. Mă crezi sau nu, totul a început în acest Coloseum, construit de cel mai bun prieten al meu, David. El a construit acest Coloseum pentru comunitate, dar la deschidere ceva cumplit s-a întâmplat. Am fost trădați de Aluna. Capitanul mi-a înșenat un furt de iteme, a convins oamenii că nu sunt demn de coroana regală și m-a închis în închisoare, unde a vrut să mă lase să putrezesc până la sfârșitul zilelor mele. Am stat câteva zile în acea temniță și prin mici vizite cu oamenii mei loiali am pus un plan să reiau conducerea, deoarece lumea se ducea de râpă. Când nu mai aveam deloc speranță că o să ies din închisoare, David a reușit să mă scoată alături de Light și alți oameni loiali. Când am recuperat regatul și mi-am reinstaurat puterea, David m-a ajutat să conduc mai bine țara și de acolo s-a strâns prietenia noastră. Am făcut rost de o armată ca să ne putem apăra de Aluna, liderul absolut fiind Light, deoarece avea un devotament uriaș față de mine, așa că primul nostru atac a avut loc. Din păcate am eșuat cumplit, fiind o armată făcută pe repede înainte, pentru că eram înfricoșați de alt atac al lui Aluna. Light, din cauza pierderii rușinoase, a ales să ne părăsească prin a-și lua viața. David mi-a recunoscut, fiind rănit și el de pierderea prietenului nostru Light, că de fapt Aluna este fratele lui mai mare. Mi-a arătat rămășițele imperiului lui, Invictis, și mi-a explicat problemele dintre cei doi. Pentru o perioadă a fost liniște și am crezut că Aluna a lăsat în pace, așa că eu și cu David am organizat un festival pentru a sărbători pacea, dar fix în acea zi, Aluna a pregătit un atac foarte puternic, cel mai puternic de până acum. El a distrus tot Coloseumul ca semn de plecare. David, trist, își ia la revedere de la GSMP și pornește spre a-și face un nou imperiu, cu promisiunea că o să vorbească cu mine prin scrisori și că o să menținem prietenia și că o să ne ajutăm reciproc. Așa că de asta muncesc eu aici la Coloseum, zi și noapte, în semn pentru cele întâmplate de-a lungul timpului. Cred că am muncit destul, că nici n-am văzut când au trecut seriile astea. Eu zic să mergem fiecare la casele lui și să ne vedem mâine dacă vrei să mă auzi. Cum ziceai că te cheamă? Mă numesc Mihai, dar e o problemă micuță. Eu nu am casă. Am înțeles. Păi, haide cu mine, Mihai, cred că o să-ți găsesc un loc unde poți să stai până trece seara asta. Mulțumesc foarte mult. Rămân dator. Stai liniștit că deja mai ai așteptat destul de mult cu Coloseumul ăsta. Ce loc frumos aici. E baza ta, nu? Nu, asta este țara mea de fapt, eu sunt rege aici. Regele Gatsby, nu știu dacă ai auzit de mine. N-am auzit de tine. Înseamnă că vii de departe. Da, haide să-ți găsim un loc unde să dormi.
Da, vino aici, văd că e un pat liber. Nu e foarte confortabil, dar sper să meargă. Da, mulțumesc. Ok. Este foarte confortabil. Mulțumesc. Ne vedem mâine. Noapte bună. O nouă dimineață de lucrat la acest oraș mare. Nici măcar nu știu dacă o să iasă ceva bine, că în ultimele 2 săptămâni am fost destul de ocupat. Nici măcar n-am apucat să-i scriu lui Gasp și am promis, dar am reușit să lucrăm puțin. Asta e zona de început a orașului. Aici ne-am pus toți cetățenii până terminăm orașul propriu zis. Destul de drăguț. Pot vedea răsăritul. E puțin ciudat cum au trecut deja 2 sau poate chiar au fost 3 săptămâni de când am venit aici și nu prea am apucat să mă bucur de zona aceasta. Avem aici un papagai și niște pisici, niște tort. Chiar nu m-am bucurat foarte mult de zona asta. Așa ar trebui să iau pauză de atâta lucrat, dar vreau să-mi termin orașul. Nici măcar nu știu ce-i pe aici exact, că ce-i drept Invictus-ul după munte, acolo în depărtare. Aici am pus doar așa niște clădiri de bază, că au fost mai ușor de construit. Acolo era o pădure. Ce aici, pajiște frumoasă și o junglă. Cred că e prima dată când am timp să savurez frumusețea orașului. E chiar și un râu pe aici. Râu frumos. Acolo era un sat. Mai încoace aici ne-am făcut niște ferme de dovlecei după muntele ăla acolo departe. Da să vă. Așa. Uitați acolo, da, nici măcar n-am observat că lacul ăsta devine un râu. Ar fi drăguț să văd ce-i pe el, să mergem pe el. E puțin ok, probabil de asta n-am mai mers pe el. E puțin doar de Gaspe și de Seba și de toți pe care am lăsat în spate. Deși cu mulți nu m-am mai văzut de mult timp. Cu Lisa nu m-am mai văzut, cu Alaska, nici cu Laida. Adică nu puteam să mă văd cu Laida, ce drept. Adică i-am văzut toate mei clipe, cred că m-am văzut totuși cu ea, I guess. Ce munți frumos, ce lacuri, uite, ce frumos generat să vină frumos pe sub. E o junglă aici, o junglă și o savană împreună. Nici de a lună nu mai sunt nimic de la festival, probabil s-a dus să-și facă propria națiune. Fiindcă, au zis că pleacă. Parcă ne-am destrămat cu toții, nu știu. Adică nu pleacă, doar eu am plecat. Ei toți au rămas acolo. Dar totuși se simte așa mai distrat. E foarte fain făcut râul ăsta așa printre munți. Parcă o erodat apa, muntele. Și niște... Am uitat cum se numesc. Niște peșteri foarte drăguțe. Sper că plularul-i peșteri. Ce-i zona asta? Dar n-am mai văzut zona asta. Aici mi-am făcut eu bază și n-am văzut zona asta. Ce asta? Ce iarbă? Pământ roșu.
Foarte dubios, n-am văzut niciodată biomul ăsta. Da, și acolo e deșert. Cum de n-am văzut asta niciodată? Ce e luna? Luna, tu ești?